venit în direct, doamnelor și domnilor, vă spun bună ziua aici la Money TV, în a doua parte a matinalului. Trecem acum pe plan extern, deoarece astăzi este o zi, un moment istoric pentru Croația. Micul stat balcanic a devenit azi noapte cel de-al 28-lea membru al Uniunii Europene. Evenimentul a fost celebrat în toată țara cu spectacole de stradă și focuri de artificii. Friends, welcome to the European Union. Dobro došli u Europsku uniju. Thank you. Croația a devenit oficial stat comunitar la miezul nopții. Autoritățile au arborat steagul Uniunii Europene pe clădirile guvernamentale și au desființat punctele vamale de la granițele cu Slovenia și Ungaria. Mii de oameni s-au adunat în centrul capitalei Zagreb ca să marcheze evenimentul. Ei au avut parte de concerte, de spectacole tradiționale și de focuri de artificii. La festivități au participat și zeci de lideri comunitari. Your country crossed an important threshold. It will change the life of this nation for good. You have always been Europeans, and you are now members of the European Union. Evenimentul a fost totuși umbrit de unele absențe remarcabile. Președintele Franței, François Hollande, și premierul britanic David Cameron au lipsit de la celebrări. În plus, cancelarul german Angela Merkel și-a anulat participarea în ultimul moment, pe motiv că ar fi prea ocupată. Presa de la Zagreb spune că șefa guvernului de la Berlin ar fi lipsit din motive politice. Autoritățile germane au cerut recent extradarea unui fost agent secret croat care a operat pe teritoriul nemțesc, iar solicitarea a fost respinsă. De la un eveniment de o asemenea amploare nu puteau lipsi nici protestele. Mișcarea Occupy a organizat un amplu marș prin Zagreb ca să conteste aderarea Croației la Uniunea Europeană. Liderii grupării spun că prin acest pas țara se îndreaptă spre un adevărat genocid economic care va afecta grav viețile oamenilor de rând. Dezbatem subiectul cu Irina Moldovan, jurnalistă Money TV. Irina, bună dimineața! Am văzut mare sărbătoare în Croația. Cum ți s-au părut festivitățile? Mult mai puțin fastoase decât în urmă cu 5 ani sau când a intrat România și cu mult mai puțin fastoase decât la primul val de lărgire de după căderea comunismului din 2004. Există două motive pentru asta. În primul rând, criza economică. Autoritățile de la Zagreb au spus că într-adevăr este un moment istoric, dar trebuie totuși să dea dovadă de cumpătare în astfel de momente de criză și în al doilea rând nici popularitatea integrării europene în rândul localnicilor nu este la fel de ridicată, nu este la un nivel la fel de ridicat cum era în cele 10 state care au intrat în 2004 sau din același motiv al crizei economice, oamenii se tem că integrarea în Uniunea Europeană va avea și efecte negative. Să nu uităm că zona euro se confruntă cu o dovadă a euroscepticismului? O dovadă a faptului că Uniunea Europeană se confruntă cu o criză enormă, iar oamenii se tem că această criză s-ar putea extinde și la ei. Criza din zona euro, odată ce au intrat în Uniunea Europeană. De asemenea, pentru a putea fi acceptați în Uniunea Europeană, Croația a fost nevoit să implementeze o serie de reforme destul de nepopulare care au afectat populația din punct de vedere economic. Au fost nevoiți să taie subvențiile de stat pentru o serie de industrii care erau în dificultate, cum ar fi industria constructoare de nave. De asemenea, liniile aeriene croate au pierdut astfel de subvenții de la stat și mulți oameni au rămas fără locuri de muncă sau și-au văzut salariile tăiate și, prin urmare, astfel de măsuri nepopulare sunt de natură să... Așadar, sărbătoare, dar nu prea. Da, sărbătoare. Ceea ce spun autoritățile este că acestea sunt sacrificii absolut necesare, sunt pe termen scurt, iar integrarea europeană este un proiect pe termen lung care va veni cu beneficii mult mai mari pentru generațiile următoare, doar că cei care se confruntă acum cu aceste greutăți nu se pot gândi la beneficiile viitoare. Văd doar greutățile cu care se confruntă în prezent. Bun, înainte de a analiza aderarea Croației la Uniunea Europeană, vreau să mai punctăm încă un aspect. Am putut urmări și în materialul anterior. Cancelarul german Angela Merkel nu a participat la festivități. N-a fost singura. David Cameron, spre exemplu, a lipsit, este în vizită în Kazahstan, parcă, într-o țară de-asta, o fostă țară din Uniunea Sovietică.
nici François Hollande, acea speculație a presei străine cum că ar fi fost motivată politice? Da, că ar fi fost motivată de faptul că Zagreb a refuzat să extradeze un fost agent secret. Angela Merkel a negat categoric acest lucru. A spus că pur și simplu e foarte ocupată, că zona euro se confruntă cu o criză și că ea are alte lucruri de făcut, dar a transmis felicitări și le-a spus croaților să continue reformele. Adică un discurs destul de moderat și de diplomatic. Nu poate fi acuzată pe față de nimic. Da, speculații vor exista întotdeauna. Mai precis că există și acel motiv politic, dacă e fondat sau nu. Da, aceste speculații sunt alimentate și de faptul că de-a lungul celor 10 ani de negocieri, Croația a fost nevoită să predea către Tribunalul Penal de la Haga numeroși, peste 10 foști lideri ai croaților din timpul războiului din anii 90. A fost un război civil în fosta Iugoslavie și atât Serbia cât și Croația au fost nevoite să își predea foștii lideri ai gherilelor, care au fost ulterior au fost acuzați de crime de război, de genocid și așa mai departe. Iar unii dintre acești lideri sunt sau erau și chiar sunt, cel puțin în rândul oamenilor mai vârstă, sunt priviți ca adevărați eroi și țin minte că la un moment dat unul dintre ei a fost inițial condamnat, după care a făcut apel, a câștigat apelul, a fost eliberat și s-a întors în Croația și a fost primit cu onoruri și este în continuare un subiect sensibil, de aia vor exista și speculații. Irina, tu ai urmărit îndeaproape acest subiect, ai realizat și un interviu în exclusivitate pentru Money TV cu ambasadorul Croației la București. Dacă tot e zi de sărbătoare pentru Croația, îl vom urmări mai târziu la matinal, după ce dezbatem în amănunt aderarea Croației. Ce înseamnă pentru Croația aderarea la Uniunea Europeană? Evident, ambasadorul Croației este un reprezentant al autorităților, iar autoritățile au făcut tot ce au putut să sublinieze faptul că este un eveniment pozitiv. Unul dintre principalele avantaje va fi accesul la fondurile europene, dacă mi-amintesc exact, în jur de 11 miliarde de euro în următorii 7 ani, dacă Croația reușește să-i absoarbă, dacă vine cu proiecte sustenabile. Ambasadorul Croației a spus că că țara sa a avut un nivel de absorpție foarte bun pentru fondurile de preaderare și prin urmare se așteaptă să absoarbă destul de bine și banii de după integrare, banii care vin. Un alt avantaj foarte important este libera circulație a persoanelor. Croații puteau să circule fără viză pe teritoriul Uniunii Europene și dinainte de integrare, dar acum pot să rămână, să primească rezidență, tinerii pot să studieze mai ieftin sau gratuit, pot să meargă la școală. În unele țări ar putea să aibă chiar și drept de muncă, deși aproape toate țările vestice au impus restricții de muncă, la fel ca și în cazul României și Bulgariei, dar există unele care au făcut excepții, adică această mobilitate a populației este privită ca un mare avantaj pentru Croația. La capitolul de dezavantaj, așa cum am spus, este faptul că ar putea fi afectată negativ economic pe termen scurt. De asemenea, odată cu intrarea în Uniunea Europeană, Croația va pierde sau riscă să piardă o serie de acorduri de liber schimb cu țări non-UE, cum e Bosnia, spre exemplu, care sunt importante piețe de desfacere pentru Croația și, prin urmare, ar putea să fie afectată de asemenea pe plan economic. Oamenii din zonele de graniță cu Bosnia spun că viețile lor de zi cu zi vor fi afectate pentru că există o diferență de prețuri între Bosnia și Croația. Înțeleg că în Bosnia prețurile sunt cam cu 30% mai mici decât în Croația și oamenii fac foarte des excursii de cumpărături. Trec granița acasă, poate să cumpere mai ieftin, iar odată cu intrarea în UE nu vor mai putea să facă asta pentru că regulile UE interzic introducerea de mărfuri non-UE pe teritoriul comunitar și au fost foarte mulți oameni care s-au revoltat, au zis că nu mai pot să-mi cumpăr ouă, spre exemplu, de peste graniță. Adică există argumente și pro și contra, dar ceea ce ambasadorul Croației a subliniat pe tot parcursul interviului de care vorbea e faptul că este un eveniment pozitiv și că în pofida de greutăților de care se va lovi în viitorul imediat, pe termen lung, Croația va ieși în câștig. Ce alte planuri legate de aderare ți-a dezvăluit oficialul croat?
planuri ale Croației. Da. Au spus că discută cam cu toate țările care au aderat în ultima vreme ca să afle cum ar putea să se descurce cel mai bine, cum ar putea să atragă mai multe fonduri europene, cum ar putea să atragă investiții. Și au spus că discută nu doar cu cei care au avut succes, ci și cu cei care au fost exemple negative, cum ar fi, de exemplu, România în cazul atragerilor de fonduri. A spus că ar putea fi, România este, din punctul ăsta de vedere, un partener de discuții interesant ca să știe cum să evite greșelile noastre. Da, chiar vreau să te întreb despre aceste învățăminte pe care le pot trage croații din experiența altor țări. Și dacă tot ai pomenit de România, ce învățăminte pot și vor să tragă croații de la noi? Ce ar încerca să evite? Asta ar încerca să evite, au spus, ar încerca să fie mai eficienți în atragerea fondurilor europene și au spus că ar încerca să învețe de la autoritățile române eficiența în atragerea investițiilor. Au spus că noi, chiar dacă noi, ca și cetățeni de rând, poate nu ne dăm seama, dar autoritățile române au fost foarte eficiente în atragerea investițiilor de la companii private odată ce România a devenit membru UE. Și autoritățile de la Zagreb au spus că ar fi interesate de această expertiză care le-ar putea ajuta și pe ele. Bun, în teorie totul sună foarte ușor. Evident. Hai să învățăm din greșelile noastre sau din greșelile altora, dar are Croația vreun plan, un set de măsuri pentru a atrage cât mai bine și cât mai multe fonduri europene? Un plan detaliat, dacă l-are, nu l-a făcut public. A spus că, într-adevăr, în privința fondurilor europene, secretul este faptul că aceste fonduri sunt destinate anumitor domenii și odată ce ai învățat să le atragi în funcție de domenii, e mult mai ușor să atragi fondurile. Spre exemplu, pot să dau exemplul Irlandei și al Spaniei, care învățaseră să devină atât de eficiente în atragerea fondurilor europene încât au ajuns să-și atragă bani pentru chestii de care nu aveau nevoie, dar pentru că fondurile erau disponibile pentru, să zicem, o autostradă în vârful dealului, pe care nu o folosește nimeni, dar erau disponibile, ei au învățat să facă proiecte astfel încât să le atragă. Și acest lucru poate fi privit fie ca eficiență, fie ca risipă, pentru că să atragi bani pentru o chestie de care nu ai nevoie e discutabilă. Da, s-a discutat foarte mult și în România acest lucru, adică piscine, săli polivalente pe care le-am făcut la sate, într-adevăr, parcuri în pădure. Diferența este că în Irlanda și în Australia s-au făcut după ce s-au atras fondurile pentru o infrastructură absolut necesară. Se știe că atât Irlanda cât și Spania s-au dezvoltat enorm pe baza fondurilor europene, după care Nu e cazul la noi? Da, după care s-au perfecționat și au zis ok, hai să atragem pentru orice se poate. Bun, ce alte țări urmează să intre în Uniunea Europeană? Sunt aproximativ 7 țări interesate de integrare în continuare. Analiștii spun totuși că e puțin probabil ca vreuna dintre ele să intre înainte de sfârșitul decadei, adică înainte de 2020, pentru că au o mulțime de probleme interne. Probabil cea mai mare și cea mai cunoscută acum pe plan internațional este Turcia. A început negocierile în 2005, în 2010 negocierile au fost blocate de Cipru. Dacă nu știm, aș reaminti că există o dispută teritorială între Turcia și Cipru. Cipru este împărțit în două, partea de nord este dominată de Turcia. Ar fi trebuit să se reia săptămâna trecută negocierile, până la urmă s-a ajuns la un acord să se ia săptămâna trecută, dar au fost amânate din nou în ultimul moment din cauza protestelor din Turcia. Exact, aici vreau să ajung. Nu au afectat negocierile, protestele din Turcia, nu aveau cum să vă afecteze. Da, cu siguranță. Au fost amânate până în toamnă, au spus liderii europeni, dacă nu se calmează situația din Turcia, s-ar putea să fie amânate din nou. De asemenea, Comisia Europeană a publicat la sfârșitul anului trecut un raport în care atragea atenția asupra faptului că în Turcia nu se respectă principiile democratice și drepturile omului. Spuneau că sunt serioase semne de întrebare cu privire la respectarea acestor principii politice care până la urmă sunt absolut necesare pentru îndeplinirea condițiilor de aderare. Avantajul enorm al Turciei este economic. Este una dintre puținele țări care au înregistrat creștere economică în această perioadă de criză. Prin urmare, ar putea fi folosită ca motor de redresare pentru o Uniune Europeană aflată acum în criză. Și faptul că este extrem de mare, la 70 de milioane de locuitori, este o piață de desfacere enormă. Deci, din punct de vedere economic, e extrem de atractivă. Din punct de vedere politic, prezintă dificultăți. Prin urmare, e greu de crezut că va intra în Uniunea Europeană foarte devreme. Alte două țări, și spun țări cu reținere pentru că una dintre ele nu a fost recunoscută oficial de România, sunt Serbia și Kosovo.
Ambele spun că vor pe termen lung să intre în Uniunea Europeană, dar Bruxelles a spus că într-adevăr vor deschide negocierile de aderare cu Serbia. Sunt programate să se deschidă în ianuarie, dar cu o condiție: Serbia trebuie să-și normalizeze relațiile cu Kosovo, ceea ce este foarte dificil. Și, practic, e o problemă spinoasă. Exact. Și practic ambele țări, atât Serbia cât și Kosovo, depind una de alta. Până nu ajung la relații de bună de vecinătate, e greu de crezut că vor reuși să avanseze pe acest drum al negocierilor. O altă țară cu o problemă specifică este Macedonia, care a fost blocată de la intrarea în NATO în 2008 de Grecia din cauza unei probleme de nume. Înțeleg că există în Grecia o provincie care se numește tot Macedonia și Grecia spune că dacă Macedonia, țara, nu își schimbă numele, nu poate fi acceptat să fie primită în aceleași organizații ca și Grecia, pentru că ar putea să ridice pretenții teritoriale. Dincolo de asta, celelalte țări sunt Muntenegru, Bosnia, Albania, parcă, și toate au probleme economice și de corupție. Adică Uniunea Europeană spun că mai au mult de lucru la capitolul combaterea criminalității organizate, sistem judiciar, probleme cu care s-a confruntat cu care ne confruntăm, cu care s-a confruntat și România. Și noi, exact. Bun, îi rog pe colegi să pregătească interviul cu ambasadorul Croației la București, interviu realizat în exclusivitate de Irina. Înainte de a urmări interviul, Irina, spune-ne, te rog, cu ce impresie ai rămas după interviu? După cum am zis, cu faptul că autoritățile se luptă din răsputeri să promoveze acest eveniment ca pe un eveniment pozitiv, în condițiile în care presa internațională a scos foarte des în față aspectele negative. Probabil că încercau cumva să contracareze această imagine negativă din presa internațională, astfel încât să nu panicheze populația, oamenii să privească cu optimism spre viitor. Mulțumesc, Irina, foarte mult pentru prezența aici la matinal. Doamnelor și domnilor, mai multe veți afla pe parcursul emisiunilor și jurnalelor de aici, de la Mani TV, despre momentul istoric pentru Croația, și anume aderarea la Uniunea Europeană. Irina va fi prezentă și la jurnalul orei 13 pentru a vă oferi mai multe detalii. Urmărim acum interviul cu ambasadorul Croației la București. Nu înainte însă de a vă spune la revedere. Ne revedem mâine dimineață la 10:15 minute. Croația ar putea învăța de la România cum să atragă investitori străini după aderarea la Uniunea Europeană. La capitolul greșeli, autoritățile de la Zagreb ar încerca să evite ineficiența țării noastre în absorbția fondurilor comunitare. Asta a declarat ambasadorul Croației la București într-un interviu exclusiv pentru Mani TV. Croația va deveni cel de-al 28-lea membru al Uniunii Europene pe 1 iulie. Congratulations on your successful bid for joining the European Union. Can you tell me what do you think is going to be the biggest advantage or advantages for Croatia after becoming the European Union member, or for the Croatian people? Thank you very much for congratulations. Really, it's a historic moment for Croatia. During this period of negotiations, we have done many changes, built many important institutions. So this already is a great benefit for us. For sure, the biggest benefit is being in the framework of values, which being a member gives successful companies, will have a broader market, young people will have opportunities to study, to work, to gain more experiences. We will have more opportunities to sit down with our partners in EU, making common goals. Together we will probably use much more our transit routes, also improve even more our infrastructure. So I think there are even some advantages which we are not even aware today. One of your former presidents saying that one of the biggest advantages is the fact that Croatia got away from nationalism and the danger of ethnic and sectarian violence. Do you think it's enough, the fact that you joined the European Union, is it enough to keep it away from these dangers? I don't think that there is a danger in Croatia for this, and that it was. We have a war period,
and a healing period after the war, and also that postpone in a way our way to European Union for certain years, and we somehow missed the first train, so to say, with other former communist countries, which gave them certain advantage. So we are entering into the EU fully prepared, and we are looking forward to work with other partners. Okay, how about the biggest drawback or the biggest challenge of being a EU member? What do you think that's going to be? Certainly there are challenges. We also felt at this negotiation period that we have to change ourselves in a relative short time, but it's worth definitely. Maybe there will be some drawbacks for firms which didn't adapt themselves on time at the beginning. So also maybe some institutions or sectors which were used to some subsidies rallied on this. Without them, they will have to change themselves. So there will be certain, but I'm thinking relatively short period, being a small country, we are flexible and we will adapt very soon. You talked about economic challenges like losing subsidies. This is going to affect the people's lives. Is the government worried about this? Is it worried about some sort of maybe streets protest or other form of revolt in a short term, as you said? If you look at Croatia, her way in her development in the last 20 years, you will see what I said before. Due to the aggression on Croatia, we were postponed in about 10 years, I will say. So also the modernization of the state, restructuring of the industry came later. So some things which other countries has before came up maybe now, but the government is doing very hard to overcome this, and I think Croatia has many potential. I'm not the only one who thinks that, and in a very relatively short period we will overcome. But we are witnessing that even in other countries in Europe, which has a longer period of democracy and market economy, there are problems, but we will adapt. You said the government is doing everything it can to overcome it. Can you give me some examples of measures it's taking or yes. thinking of taking? Yes, there are, for example,